Dumnezeu să vă binecuvânteze! Acest mesaj este din partea fratelui Giuseppe de la Radio Blast, pe care eu acum o să-l traduc din limba italiană. Și mesajul este intitulat Nu aud vocea lui Dumnezeu. Cum știu dacă să ies sau să rămân în noul ordin mondial? Mergem la o întrebare interesantă, spune Angela din partea lui Rafaela. Pentru că mulți frați care se roagă pentru a găsi voința lui Dumnezeu despre vremurile sfârșitului. Cred că mulți se întreabă același lucru. Atunci Rafaela spune: Bună ziua, dragii mei frați! Spune fratele Giuseppe: Bună ziua, Rafaela, cum ești? Vă scriu pentru că am fost foarte mult atentă la răspunsul care a dat fratele Giuseppe la carabinier. Asta a fost săptămâna trecută în direct, când un frate carabinier a spus: Eu nu am frică de a muri, dar dacă rămân în Italia pentru timpul sfârșitului, tu crezi că mă duc împotriva unei morți prematură? Și tu, Giuseppe, ai răspuns că dacă nu se vorbește de nu a avea frică de moarte. Acel e bun de a nu avea frică de moarte, dar se vorbește de a fi în voința lui Dumnezeu, de a asculta vocea lui Dumnezeu, de a nu se găsea în afara voinței lui Dumnezeu și fără protecția lui Dumnezeu. Și deci Rafaela a ascultat acest mesaj și spune: Sunt de acord cu tot ceea ce ai spus, dar eu îți fac această întrebare. Eu mă rog de mult timp Domnului de a-mi face să înțeleg care este voința sa în modul în care așa mă pot mișca cum El vrea. Dar încă nu am primit răspunsuri de a rămâne ori de a pleca de aici. În acest moment de așteptare după tine, frate Giuseppe, ce a trebuit să fac? Am multă frică de a face lucruri de capul meu, dacă încă nu am primit răspunsul și cel puțin a asculta voința altora. Tu ce îmi vei consilia? Nu este că Dumnezeu nu îți răspunde, dulce soră. Dumnezeu ți-a răspuns. Ești tu care nu te-ai conectat, spune Angela. Ori uneori nu reușim înțelege ceea ce spune Dumnezeu. Da, sigur, Radio Blast transmite zi și noapte, 7 zile la săptămână. Și deci imaginează-ți dacă Iisus transmite și mai puțin. Domnul nu poate să fie mai puțin decât mine, de al nostru radio. Iisus transmite în continuare. În Isaia spune: Înainte de mă vor chema, eu deja le voi răspunde. Vor sta încă vorbind și eu îi voi asculta, deja le va fi răspuns. Dumnezeu cunoaște totul, viitorul. Ți se pare că Dumnezeu nu-ți răspunde? De fapt, spune: Căutați și veți găsi, bateți și se va deschide. Cine caută, găsește. Oricine s-a pus în genunchi înaintea lui Isus și a rămas încăpățânat, a descoperit că Isus a răspuns. Și răspunsul de obicei nu este acea pată, acea care a noastră minte carnală produce. Sunt în lume astăzi 7 miliarde de persoane și sunt 7 miliarde de președinți naționali, toți cu idei diverse. În schimb, pentru asta că Dumnezeu a trimis pe Iisus Hristos, fraților, nu religii și denumiri. Angela spune: Rafaela spune: Eu acum continuu a mă ruga, continuu a citi Biblia și de a o aprofunda. Mulțumesc pentru a voastră răbdare și disponibilitate
și Dumnezeu să vă binecuvânteze în fiecare zi și mai mult. Tu spuneai, Giuseppe, înainte că Iisus răspunde mereu, dar suntem noi că nu putem înțelege. Și cum putem să înțelegem? Întreabă Dora pe Giuseppe. Trebuie să te disperi în genunchi, poate apostii dacă este necesar, pentru că spune, cine caută găsește și va fi deschis la cine găsește. Iisus nu este mincinos. Dacă spune, dacă cauți găsești, vrea să spună, deci, noi ce suntem mai puțin decât un vermicel. Ți se pare că Dumnezeu nu spune în care parte este bobul de grâu de a se duce? Noi suntem ca o furnică, căutăm bobul de orez sau bobul de grâu. A ceea ce este de la voința lui Dumnezeu. Sigur că Dumnezeu vrea să ne spună. Nu este că Dumnezeu este ca o furnică care se duce în jur și îți spune, uite, aici este o firmitură, uite-te, este încă Dumnezeu, este acolo. Desigur că Dumnezeu ne ajută, suntem ai săi copii, am fost creați după asemănarea Lui. Dumnezeu are două mâini ca noi, un nas ca noi, o imagine ca noi, are două urechi ca noi. Dumnezeu pe tron seamănă cu noi, ori cel puțin noi cu El. Ne-a făcut la sa asemănare. Ne-a făcut mai presus decât îngerii. În cer îngerii au aripi, dar noi ne vom duce fără aripi, pentru că suntem făcuți după asemănarea lui Dumnezeu. Ți se pare că unii din noi, acei fedeli, vor fi chemați în baza din Apocalipsa 3 cu versetul 21, a ședea, unde Angela? Pe tronul lui Isus pentru a domni. Ți se pare că Dumnezeu nu vrea să ne călăuzească, să ne lumineze? Desigur că da. Deci, fraților, surorilor, a continua a se ruga. Duceți-vă într-o cameră, camera acea mai secretă din casă. Scrieți Ghetismani. O zic în modul simbolic. Atunci când vă trebuie o întrebare, continuați să insistați. Să nu faceți greșeala care am făcut-o eu, care am luat prima revelație de la Dumnezeu între ghilimele, la care am traversat mintea mea carnală. Din contra, Dumnezeu vrea să cumpără această mașină. De ce? Pentru că sigur că Dumnezeu vrea să căsătoresc această femeie pentru că se duce în discotecă. Ai văzut cum dansează? Nu, ci trebuie să te duci în Ghetismani. Dora spune. Vreau să spun și eu ceva, pentru că când unul se roagă și cere ceva, Doamne, arată-mi voința Ta. Eu în viața mea am frică că lucrul primul în care eu primesc după ce m-am rugat este ca să nu fie mintea mea, ori a mea dorință, ori a mea idee. Atunci îmi aduc aminte când Domnul mi-a vorbit pentru a mea vindecare, pentru că frații au auzit că eu am fost bolnavă pentru 7 ani. Atunci eu m-am rugat mult Domnului de a mă vindeca și m-a vindecat. Da, mulțumesc lui Dumnezeu că m-a vindecat și îmi aduc aminte într-o dimineață când eu mă rugam și am simțit. M-am gândit că era vocea lui Dumnezeu, dar nu eram sigură. Și mi-a spus, du-te în această călătorie de evangelizare și te voi vindeca, spune fratele Giuseppe. Era o călătorie de 2000 de kilometri în care nu se glumește. Și eu am spus, dar poate este a mea dorință. Poate este doar ideea mea?
Nu poate să fie Dumnezeu, pentru că dacă eu mă duc în această călătorie, așa cum cu tot răul, cum eram, voi distruge călătoria fraților de evangelizare, pentru că eu nu puteam să merg. Și eu nu eram sigură că acest lucru era de la Domnul și m-am gândit că poate să fie a mea dorință. Și îmi aduc aminte că m-am dus la Giuseppe și Giuseppe și frații au zis: noi gândim că Domnul ți-a vorbit, dar eu nu eram sigură. Eu, Giuseppe, ți-am spus, tu în această călătorie nu te duci, pentru că ea stătea în picioare jumătate de oră pe zi, în rest tot așezată. I-am dat un lucru de a scrie, așa pentru că nu putea să meargă, dar o trimiteam la fel la evangelizat, jumătate de oră pe zi. Pentru că i-am zis că tu poți să devii invalidă, serios, și nu vreau să te obișnuiești așa. Este adevărat, a spus Dora. Și ea, sforțându-se cu dureri, se ducea a evangeliza jumătate de oră pe zi. Este adevărat, Dora? Foarte adevărat. Și asta m-a ținut vie în duh. Pentru că dacă nu evangelizam, muream în duh. Dacă nu adormeam și puteam să spun sunt invalidă. Doar jumătate de oră putea să stea în picioare. Atunci vreau să zic că Giuseppe a spus: continua a te ruga, pentru ca să fii sigură că este vocea lui Dumnezeu, care ți-a vorbit de această călătorie și că vei fi vindecată. Atunci îmi aduc aminte, spune Dora, m-am dus în camera mea și am început să mă rog într-un mod disperat, cum tu ai spus în Ghetismani. Am zis: Doamne, nu vreau ca să fie a mea dorință acest lucru care am simțit. Vreau să fiu sigură că ești Tu. Nu spun că este o regulă, dar în al meu caz a fost pacea în inimă. Deci de a rămâne nu aveam pace, de a mă duce aveam foarte multă pace. Și după Domnul mi-a dat confirma prin Coloseni, capitolul 3, cu versetul 15, care spune că pacea lui Hristos stăpânește în inimile noastre și veți ști a sa voință. Eu am simțit o pace imensă și în acest moment am simțit că da, este voința Domnului de a pleca în această călătorie și voi fi vindecată. Aceasta este a mea mărturisire. Dumnezeu să te binecuvânteze, spune Giuseppe. Coloseni, capitolul 3, cu versetul 15. Pacea lui Hristos, la care ați fost chemați ca să alcătuiți un singur trup. Și deci nu putem să fim un corp dacă suntem împărțiți în multe religii. Să stăpânească în ale voastre inimi și fiți recunoscători. Deci punctul este că tu spui, Dora, un punct important. Rugați-vă, fiindcă când simțiți pacea care vă intră a lui Hristos, când ești în voința lui Dumnezeu, Dumnezeu îți va da bucuria de a face acea alegere. Dacă este voința lui Dumnezeu să căsătorești o femeie, dar nu va fi niciodată voința lui Dumnezeu de a spune căsătorește-o pentru că este voința lui Dumnezeu. Când diavolul îți dă alternativa și spune nu pentru că eu prefer, mi-o doresc, dar când frații drogați au părăsit drogurile și au spus am pierdut dorința de a mă droga. Dacă venea să-ți ofere, tu spuneai nu, pleacă de aici, nu o vreau, nu mai ai o dorință. De aici este pacea lui Hristos. Deci a se ruga. Pune-te în genunchi în a ta casă, în Ghetismani și te roagă, nu cu mintea, cu inima, cu Duhul, cu toată inima, cu toată mintea, cu tot Duhul tău, cu toate forțele tale, cu toată a ta bucurie, tot și tot.
Când tu golești totul, găsești voința lui Dumnezeu. Amin. Vezi, Iuda era un discepol care se ruga cu jumătate de inimă și nu a reușit în a înțelege că Isus era într-adevăr Mesia. În schimb, noi suntem ca El, suntem dintre aceia care se roagă cu inimă plină, în viață și în moarte. Va veni microchip. Este un articol care acum Angela nu mi-l va face nici al citi, în care spune articolul că Renzi a spus că peste 2 ani va fi obligatoriu microchip introdus în corp. Atunci, acesta este în ziarul național, deci după mine este afidabil. De fapt, eu mă aștept de la o zi la alta la această notiție. Acum vine de la jurnalul afidabil și vi-l comunic. Eu mă aștept că papa va zice la fereastră dintre aceste zile și va spune că microchipul nu este marca fiarei, luați-l liniștiți. Mă aștept de la o zi la alta. El va spune asta pentru că eu nu cred că acest papă este într-adevăr un creștin. Au fost papii adevărați, demni, în care eu i-am admirat, dulci. Eu cred că majoritatea papilor erau într-adevăr creștini. Au fost papi care într-adevăr au iubit pe Domnul, dar nu toți. Aceia care au ordonat cruciade împotriva musulmanilor nu. Acum la musulmani le dau biserici, îi fac să-l predice pe Allah în biserici. Înainte se duceau să facă cruciade împotriva papilor infalibili. Acum alți papi infalibili deschid biserici. Angela întreabă: vreau să te întreb, Giuseppe, că Rafaela reprezintă o categorie de frați care vor să știe de la Isus a ieși sau nu, a ieși sau a rămâne în Italia. Tu înainte să ieși, tu când erai în Europa, tu ai fost confuz, nu știai sigur care este voința lui Dumnezeu de a rămâne ori de a ieși? Ai avut o perioadă de confuzie? Eu sincer, spune Giuseppe, cu toată umilința, eram foarte mult confuz. Și cum ai găsit voința lui Dumnezeu? Cum ai știut cu siguranță că asta este că Dumnezeu îmi cere? Giuseppe, când Isus ne-a chemat de a ieși din Europa, eram în Europa Orientală, în România, evangelizam în acea zonă. De fapt, ai mei 6 copii sunt născuți în afara Italiei, mereu în câmpul de misiune, slavă Domnului. De fapt, când îl întreabă pe Gabriel cineva de unde ești, pentru că el vorbește engleză și spune, este o lungă poveste, el spune, eu sunt născut în Polonia și deci ești polonez? Nu, pentru că tatăl meu este italian și a mea mamă daneză și eu m-am născut în Polonia și vorbește engleză. Practic, el este citadin din cer, slavă lui Dumnezeu, amin. Acum, dar, vorbește și italiană. Eu, da, eram confuz. De fapt, Iisus, când ne-a chemat de a ieși din Europa, în 2009, toți ne duceam în Sud-Africa, apoi în Filipine. Deci, toate ideile în care ne veneau. Kenya. Mie îmi place foarte mult a evangeliza africanii, spune Giuseppe. Dar Isus a spus, nu este timpul de Africa. Vreau să spun că Dumnezeu, spune Dora, ți-a vorbit, trebuia să ieși din Europa. De asta ai fost sigur. Dar am fost confuzi unde să ne ducem. Da, Doamne, ieșim din Europa, dar unde? Și primul lucru la care ți-a răspuns Domnul a fost Peru și orașul mi l-a dat, a spus Giuseppe.
Și după am fost noi în care ne-am dus în altă parte a lumii. Noi am zis, nu poate să fie Peru. Mergem acolo, ori dincolo. Dar Domnul a fost fidel pentru că tu ne-ai învățat un lucru, Giuseppe. Când noi ne rugăm la Domnul, ne răspunde înainte. Domnul nu permite să vină diavolul pentru a răspunde dacă tu te rogi la Dumnezeu. Este adevărat, spune Giuseppe, dacă te rogi din toată inima. Și la sfârșit, după ce am căutat colo și colo pentru luni de zile, ne-am dus în Peru, exact în orașul unde Iisus ne-a zis. Noi am explicat și în alte dăți. Eram confuzi până ce ne-am pus într-adevăr în contact cu Iisus. Angela spune, în timp ce luai avionul pentru a călători cu toată familia, cu toată misiunea ta, tu știai cu siguranță că ești în voința lui Dumnezeu, ori că doar făceai o experiență pentru a vedea dacă vei găsi voința lui Dumnezeu? Cum erai sigur că te duceai bine? Giuseppe. Să zicem că limita a fost când am cumpărat biletele de avion. Deci când trebuia să cumpărăm biletele de avion pentru a ne duce într-un oricare loc, ne-am disperat într-adevăr în genunchi în toate zilele a ne ruga și după confirmare, pentru că tu știi, asculți dacă este de la Domnul și vine diavolul și spune, nu, acela era diavolul, eu sunt Isus. Deci trebuie să știi într-adevăr cine este Isus și cine este diavolul, pentru că diavolul imită. Este ca acum când iei o bancnotă falsă, dacă tu nu ești practic, nu înțelegi diferența, trebuie să te duci la unul practic și spui, uite vezi, fața lui asta, așa și așa mai departe. Este la fel cu vocea lui Isus. Eu când am învățat de a acorda chitara, mi-a trebuit câteva luni. Trebuia să pun frânghiile, va trebui să svilupi urechile pentru a înțelege sunetul. Am despicat niște frânghii, în schimb, în loc să mă opresc, trăgeam. Apoi am învățat. Atunci este la fel vocea lui Isus. Vocea lui Isus se înțelege. Prima de toate, trebuie să cunoști Biblia. Sunt reguli pentru a discerne vocea lui Isus. Trebuie să dea slavă lui Dumnezeu, trebuie să fie edificator, trebuie să fie scriptural, trebuie să aducă unitate la a mea familie creștină. Dacă nu este creștină, nu este nimic. Și apoi sunt toate aceste puncte. Și apoi nu ai mai avut dubii. Niciodată, spune Giuseppe, nu am mai avut dubii, spune, pentru că am făcut un pact cu Domnul. Și apoi o altă rugăciune, că noi facem mereu, în care de obicei funcționează, este de a spune, Iisuse, închide ușile dacă nu este voința ta. Și Iisus a închis multe porți greșite. Și apoi ne-am dus la prima poartă în Peru, pentru că Domnul ți-a răspuns primul, spune Dora. Și apoi am ieșit din Peru și ne-am dus într-o zonă mai mare, în Argentina, Chile, Paraguay, Peru, toată zona asta în care călătorim. Deci ce m-a convins pe mine de a ieși din Europa? Pentru că suntem în timpul sfârșitului, în care Iisus revine. Matei, capitolul 16, cu versetul 1 până la versetul 4. Deci trebuie să învățăm a discerne semnele. Nu putem doar a fi buni magazinieri, mereu acolo a asculta politica în care spală creierul și la sfârșit avem ale noastre preferințe. Dar politica nu este a lui Dumnezeu. Nu ascultați politica, despărțiți-vă.
Este lume în care cunoaște mai mult politica, programul de la televizor și nu Biblia. Trebuie să studiați Biblia. Eu le-am aruncat afară de la fereastră, acele televizoare, acele telenovele. Da, știrile, urmăriți-le 5 minute la zi, apoi studiați Biblia, duceți-vă la evangelizat. Matei, capitolul 16, cu versetul 1 până la versetul 4. Fariseii și saducheii s-au apropiat de Isus și, ca să-l ispitească, i-au cerut să le arate un semn din cer. Drept răspuns, Isus le-a zis: când se înserează, voi ziceți: are să fie vreme frumoasă, căci cerul este roșu, și dimineața ziceți: astăzi are să fie furtună, căci cerul este roșu posomorât. Fățarnicilor, fața cerului știți să o deosebiți, și semnele vremurilor nu le puteți deosebi? Un semn viclean și prea curvar cere un semn. Nu îi se va da alt semn decât semnul prorocului Iona. Apoi a lăsat și a plecat. Deci spune, voi știți a deosebi semnul cerului, și cum așa nu știți a deosebi semnele vremurilor. De ce? Pentru că astăzi creștinii sunt acolo improvizați înaintea religiilor, improvizați înaintea televizorului, improvizați de politică. Se duc dormind seara, gândindu-se cum a face banii. Da, banii sunt importanți, dar sunt pe locul 2. În care Iisus, cum diacon, ca banii avea pe Iuda. Deci vă rog, nu vă duceți a dormi gândindu-vă la banii, pentru că banii îți fură sufletul și când muriți, în sicriu nu va fi nimic. Neamurile vă iau și acel aur care îl aveți și așa mai departe. Deci vorbesc despre familii nu creștine, nu vorbesc de familii creștine. Așa, dacă știm a deosebi semnele cerului, de ce nu știm a deosebi semnele vremurilor? Deci trebuie să deosebim. Voi, fraților, care aveți membrii familiari care nu cred, lucrați pe semnele vremurilor. Explicați-le bine Matei 24. Eu am învățături în cursul biblic, la radio. Găsiți totul acolo. Cum ai convinge pe membrii familiei nu creștini? Care sunt semnele vremurilor? Și cine nu îmi zice că Iisus nu revine în 500 de ani, mi-a spus o biserică evanghelică. Dar cum știi a deosebi semnele cerului, dar nu vezi că suntem ajunși la sfârșit? Dar nu vezi că lumea sare prin aer? De exemplu, ai mei părinți spun da, dar toate aceste lucruri au fost mereu. Spune Giuseppe: da, dar tu trebuie să spui părinților că nu este adevărat. De ce nu este adevărat? Nu este adevărat pentru că în timp ce au fost războaie, foame și așa mai departe, toate semnele în Matei 24 sunt 10 semne: foame, războaie, falși profeți, iubirea care se va răci, și în versetul 14 spune asta, că Evanghelia va fi predicată în toată lumea și atunci va veni sfârșitul. Bine, Evanghelia a fost predicată în toată lumea, doar că în secolul al XX-lea, prin radio, televizor, înainte nu a mai fost predicată așa de mult, deci nu este adevărat. Evanghelia nu a mai fost predicată în toată lumea din totdeauna, absolut nu. Doar cu radioul și televiziunea, și deci nu este adevărat. Și apoi alte lucruri.
Ca toate cele semne concobitente, niciodată înainte nu a mai fost. Deci, a explica aceste lucruri cu calm. Deci, odată ce nu cred în semnele vremurilor, nu vor crede în nimic. Bisericile care cred că vom fi răpiți de Isus în orice moment, nu se vor prepara pentru necazul cel mare și vor fi acele biserici, acei creștini care, cum spune în Matei 24, de la versetul 16 până la versetul 22, vor fi luați la improviz, nepregătiți de anticristul care vine, și deci vor fugi iarna, poate cu hainele de vară și cu șlapi în picioare, și femeile care vor alăpta vor fugi fără să aibă lapte și așa mai departe. Și vor fugi sâmbăta. Sâmbăta ce este? Este ziua de sărbătoare în care nu poți să cumperi, de exemplu, combustibil pentru mașină. Deci trebuie să părăsești mașina și să pleci pe picioare. De ce? Pentru că a spus Isus, nu vă întoarceți înapoi a lua hainele. Acela care este în câmp să nu se întoarcă acasă să-și ia geaca. Nu vei putea lua soția. Nu vei putea te întoarce a-ți lua copiii. Nu vei putea a lua pașaportul, a-ți lua banii, a-ți lua ghiozdanul unde aveai înăuntrul lucrurile importante pentru a supraviețui într-o pădure. Trebuie să te duci într-o pădure a trăi ca animalele și a muri de pneumie sau de altceva. Practic, și apoi acum este o altă minciună în care în biserici spun Dumnezeu este puternic de a ne proteja. Pentru că Dumnezeu este mai puternic decât diavolul. Dar este Dumnezeu care trimite anticristul. Este Dumnezeu care trimite diavolul. Este Dumnezeu care trimite persecuțiile într-o biserică adormentată. Idolatria în care a uitat de el și își aduce aminte doar când se simte rău sau doar când îi trebuie o vindecare. Doamne, vindecă-mă! Și când sunt vindecați imediat, ca cei care Iisus, când a spus, nu am vindecat 10 leproși și s-a întors doar unul, un samaritian, a-mi mulțumi. Și alții 9 se vor întoarce când vor lua lepra din nou. Nu este așa. Acești creștini vor face sfârșitul creștinilor din Rusia în timpul comunismului, când comunismul a distrus creștinismul în Rusia, în China, în Siria, în Irak. În Siria erau zone creștine, în Irak zone creștine. Acum sunt doar zone care au dispărut, nu mai sunt deloc biserici. Și vor spune, unde este Dumnezeul puternic? Unde este Dumnezeul lui Ilie? Unde este Isus care a spus? Unde este Psalmul 91? Nu îți face griji, ai mei îngerii te vor duce pe mâini, ca nu cumva să-ți lovești piciorul de vreo piatră. Unde este? Uite cum ard biserici în Siria. Au răstignit creștinii, i-au torturat. Unde este Dumnezeul de protecție? Deci Dumnezeul protecției stă în asculta, în a pune în practică. Dacă nu asculți când și este momentul de a ne ascunde, este momentul și de a fugi. Este momentul de a ataca. Isus s-a ascuns de foarte multe ori. Tu spui, dar eu nu am nimic de a ascunde. Atunci vrei să spui că ești mai bun decât Isus? Isus avea mult de a se ascunde de diavol. Sunt lucruri în care Isus nu vrea să se facă știut și se ascundea. Deci a căutat de a ne trezi. Nu a urma acești falși profeți, falși învățători, falși preoți și falși păstori,
să nu-i urmăriți, pentru că veți sfârși în aceeași groapă de măgari. Matei, capitolul 15. Știi că religioșii se supără când tu le spui adevărul? Lăsați-i, sunt ghiduri oarbe care vor cădea în groapă. Dacă vreau să spun, da, sunt și persoane care zic că nu mă interesează, în schimb voi muri ca martir pentru Isus. Vreo cineva este care spune asta. Sunt creștini martiri și creștini proști. Cum adică mori de cum ai fi prost? Întreabă Angela. Giuseppe. Dar nu este voința lui Dumnezeu în care tu să mori. Martirul nu este Dumnezeu care îl ucide, ci este diavolul. Soldatul în care moare în luptă prea devreme este un prost. Dar soldatul nu este chemat a muri. Este chemat a ucide, nu a muri. Când un soldat moare, este o tragedie, nu este o victorie. Este când moare altul. În al nostru caz, războiul spiritual. Isus nu cheamă pe nimeni de a fi martiri. Când sunt, da, îi binecuvântează. Dar martirul moare cel mai târziu posibil, în așa fel încât să aducă cât mai multe roade posibile. Iisus, vedem în Evanghelie, se ascundea mereu pentru a putea aduce cât mai multe roade. Nu l-a luat pentru că al său moment nu era încă și se ascundea. Creștinii, în Cartea Faptele Apostolilor, se reuneau cu ușile încuiate pentru că aveau frică de farisei. În catacombe, săpau catacombe. Eu am fost la catacombele din Roma și sunt foarte multe. Sunt 950 de kilometri de catacombe doar în orașul din Roma, să nu mai vorbim despre alte orașe. Este lume turistică care s-au dus acolo și au murit, pentru că s-au pierdut, pentru că este interzis a se duce acolo fără a fi condus de cineva. Și ce făceau creștinii ascunși în catacombe dacă Dumnezeu este puternic? Dacă Dumnezeu este în gradul de a ne proteja, ce făceau? Nu ești chemat a muri ca martir, dar ești chemat a trăi ca Isus. Apoi, când va veni al tău martir, ajungi, dar să nu mergem în jur a ne face ucide, așa că mă duc în cer a lua coroana de martir. Dacă te ucid, răbdare, Dumnezeu te binecuvântează, dar să nu ne ducem de a ne face uciși. Nu suntem islamici, cum ca cei care își pun bombe și spun că dacă înșine vor muri, înainte se vor duce la Mohamed, care are 72 de fecioare care îl așteaptă. Nu suntem așa, amin. Mulțumesc, Doamne. Cred că am răspuns la tot, spune Giuseppe. Deci dacă sunteți confuzi de a pleca, de a nu pleca, știi, nu este că trebuie dispera prea mult unde să mă duc. Nu. Trebuie să-L cauți pe Isus. Dacă îți trebuie banii, nu îi vei găsi căutând banii, dar căutând pe Domnul. Dacă îți trebuie o soție, un iubit, un soț, ori dacă ești într-o închisoare spirituală, nu vei ieși căutând de a ieși pentru că diavolul creează mereu câte ceva. Dar vei ieși de la ta închisoare, vei găsi acel ce cauți căutând pe Isus. Trebuie să-L cauți pe Domnul. Soldatul care vrea să salveze pielea nu-și va salva pielea căutând de a o salva, dar punându-se în contact cu comandanții și spune, ești în zona greșită. Întoarce-te înapoi că acolo în puțin timp vei fi o marmură de cimitir. Deci toate răspunsurile sunt în Isus.
Orice lucru cauți voința lui Dumnezeu? Pune-te în genunchi, du-te la Domnul și apoi El te va conduce. Și dacă o vei face pentru obișnuință, apoi te duci și în timp ce mergi pe stradă, pentru că vei merge pe stradă. Se pare că vei merge pe stradă, dar în realitate ești în genunchi, în a ta inimă, pentru că a ta inimă este conectată cu al tău Dumnezeu. Și El îți vorbește și tu discerni a sa voce. Și știi că este a lui voce pentru că acea voce ce ai ascultat toată lista de control dă slavă lui Dumnezeu, este edificant, este scriptural, aduce unitate în a ta biserică, este pentru a evangeliza și îți salvează și viața. Acei care te critică, tu că ați plecat, ați părăsit oile. Uite că unde m-am dus sunt mai multe oi, spune Giuseppe, pentru că acolo unde eram sunt mai multe capre decât oi. Aici sunt mai multe oi, te asigur. Amin. Angela spune că ultimul lucru la care ai spus este partea cea mai importantă de a învăța cum a auzi vocea lui Dumnezeu, pentru că va fi așa de ușor de a auzi o voce audibilă în care îți spune du-te în Sud-America, du-te în Africa și a ști voința lui Dumnezeu, așa, dar nu se întâmplă. Atunci trebuie a învăța cum a auzi și cum a recunoaște vocea lui Dumnezeu, a discerne că este Isus care îmi vorbește. Și cred că se recunoaște în timpul lucrurilor mici a tuturor zilelor. În timpul zilei suntem mereu puși înaintea a unor situații în care trebuie să decidem a face lucruri în modul meu ori în modul Domnului, dar lucruri mici în toate zilele trebuie să decidem. Și dacă noi începem a pune în practică, a asculta la acea voce în inimă în care îți spune de a face lucruri după voința lui Dumnezeu, cred că vom învăța mai mult și mai mult a discerne vocea Lui. Și apoi și în decizii mari, importante, va fi mai mult mai ușor. Dar trebuie să începem cu lucrurile mici în fiecare zi. Eu nu am ajuns încă, dar vreau să învăț. De fapt, ai spus un lucru frumos, spune Giuseppe. În fiecare zi trebuie să învățăm a discerne vocea lui Dumnezeu, pentru că în fiecare zi sunt spiritele al diavolului în care ne atacă, ne deprimă și dacă nu stăm atenți, ne intră înăuntru și devenim egoiști, devenim triști, devenim depreși și așa mai departe. De asta, cum ne ținem curați de spiritul diavolului? În continuare a da slava lui Dumnezeu. Cum intră spiritul diavolului? De exemplu, unul îți face un compliment și tu îl primești. Unul îți dă slavă, wow, ce inteligent este fratele Giuseppe, de exemplu, că ești a predica. Eu primesc un compliment și uită să dau slavă lui Dumnezeu. A fost unul în Cartea Faptelor Apostolilor, capitolul 12, și a uitat de a da slavă lui Dumnezeu și a murit mâncat de vermi. Era Erode, a uitat să dea slavă lui Dumnezeu și în versetul următor spune, a murit mâncat de vermi și asta nu este doar o exagerare biblică. Josue a fost un mare istoric și a spus că când Erode a murit s-a întâmplat un lucru incredibil. De la al său corp au ieșit vermi din toate părțile. Știi că când moare un porc și în jumătate de oră ori o oră sunt viermi? Deci, fraților, punctul este dacă nu în toate zilele nu ne antrenăm. Jucătorul de fotbal în care nu se antrenează în fiecare zi
și se duce duminica și se joacă, face un dezastru. Dacă nu ne antrenăm în fiecare zi a găsi voința lui Dumnezeu, când vom avea nevoie, nu o vom găsi. Deci tu, de exemplu, trăiești o viață în fiecare zi în care ești egoist cu soția, tratezi rău soțul, copiii îi tratezi așa, îi iubești în carne, dar în duh nu citești Biblia cu ei, nu-i conduci către Domnul, nu-i faci să crească în Duhul Sfânt, ești un părinte îndemn și tu când vei avea nevoie de Dumnezeu, foarte dificil vei auzi a Lui voce. Deci să ne antrenăm în fiecare zi a asculta vocea lui Dumnezeu și când vei avea nevoie în care tu te-ai antrenat în fiecare zi, duminică te vei duce în câmp cum un jucător de minge și vei juca bine. Vei face a ta parte. Deci dacă nu ne antrenăm în fiecare zi a iubi pe Domnul, a asculta pe Domnul, cum se iubește Isus în fiecare zi, Dora? Iubind și frații. Isus și frații. Să nu spunem doar că iubim pe Dumnezeu după nori, dacă fratele, soția, soțul, aici lângă noi, dacă nu iubim pe acei, de fapt, Isus este foarte ușor de a iubi, dar fratele de lângă tine îți va da probleme, acela este dificil. Metrul de măsură, cine îl știe? Nu-L iubești pe Dumnezeu mai mult decât îl iubești pe fratele tău. Nu ajută la nimic să spui slavă lui Dumnezeu și apoi spui fratelui nu mă deranja că mă rog, pentru că acel frate este Dumnezeu, este corpul lui Hristos, acea soție care nu este perfectă, acel soț dezastru, acea soție care este un dezastru, acel este Isus. Dar cum Isus urât ca acela? Acela este Isus pentru că are corpul lui, nu capul. Amin.